Încălzirea globală este una dintre principalele preocupări ale omenirii, iar efectele schimbărilor climatice le resimțim deja cu toții. De la temperaturile tot mai greu de suportat, secetă și incendii forestiere, până la furtuni și inundații care distrug orașe. Cantitatea de plastic care ajunge în apă este atât de mare încât până în 2050, estimările europene arată că oceanele ar putea conține mai multe materiale din plastic decât pești. Noi, oamenii, suntem direct responsabili de asta. În plus, tot noi suntem și cei care avem de suferit. Pentru că bucățile mici de plastic din apele mărilor și oceanelor sunt confundate de pești cu mâncarea, iar apoi plasticul înghițit de ei ajunge în farfuriile noastre. Și în mod cert, acest lucru nu ne face bine. Comisia Europeană a făcut și un top cu cele mai des aruncate obiecte din plastic pe plaje. Sticlele din plastic, pungile și tacâmurile din plastic de unecă folosințe se numără printre obiectele cele mai des aruncate de oameni. Statistic, fiecare om din Uniunea Europeană generează aproximativ 35 de kilograme de plastic în fiecare an. Din această cantitate, doar 14 kilograme sunt reciclate. România este la coada clasamentului din acest punct de vedere. Rata de reciclare a ambalajelor în România este de doar aproximativ 40%. Până anul viitor, țara ar trebui să ajungă la o rată de 65% potrivit țintelor europene, lucru care cel mai probabil nu se va întâmpla potrivit unui raport al Agenției Europene de Mediu. Au depășit deja această țintă Belgia cu 79,2%, Olanda cu 74,7% și Luxemburg cu 71%. Din 2025, ținta europeană va crește și mai mult și va fi de 70%.